Dimineața la cafea, cum arăt? Zici că toată... Ok, trebuie să auzi. Bună dimineața la cafea. Ok, hai să-mi pun și ăla la altul. Deci, ești dintr-un loc care n-ai mai mers pe acolo, pe unde n-ai mai mers, da? Cum mergi cu autobuzul sau cu ce transport mergi? Cobori, lași acolo transportul, mergi pe jos, găsești din astea mașinuțe unde sunt de vânzare, noi nouțe, așa vreau eu, în lumea mea. Da? Și urci în aia care îți face cu ochiul și lași un tips, cum se zice, un bănuț, pentru că ai fost servită. Și în banii ăia în care vrei tu, din țara ta ești. Și așa s-a ales locușorul cu bănuții care i-ai avut azi în portmoneu, nu cu cardul. Și azi te descurci cu bănuții tăi și dacă vrei mai scoți din card, dar ce-ai hotărât și pe drumul ăsta. Seara anulezi și mâine poți să iei de la capăt în altă țară, dar eu zic că deja e ok, acolo suntem. Înțelegi? Da. Și pe drum te oprești într-un local și eu ziceam că e ceva străinesc, că sunt pe nu știu ce pământuri. Și e Neauș, ateu, țărișoara ta, cu mâncărică, da? Nu neapărat să iei ce ți se propune, dar o cafea tot o servești, nu contează că nu-i din țara ta. Ei, uite că plătim cafeaua. Uite din clipa în care s-a plătit cafeaua pentru neamul nostru. Bun.